Bag un blunt, mă plec și mă spartă. Bag un zeni și mă rupe la ficată. Bag un blunt, mă plec și mă spartă. Bag un zeni și mă rupe la ficată. Ce părere aveți despre violență? Violența este un lucru foarte rău, mai ales în 2021, toată lumea se fură, toată lumea se bate, oricum mai ales la noi în cartier nu este tâlhărie, nu este nimic. Violența oricum este ceva foarte rău și nu se fură nimeni pe nimeni la noi în cartier și oricum violența este un lucru foarte rău. Da, cam asta e. Violența nu există la noi în cartier. Face. Bag un blunt, mă plec și mă spartă. Bag un zeni și mă rupe la ficată. Luați la masă, și mă simt bine. Am luat notă mai mare decât tine. Da, da. M-a luat mama spre paralizant, să mă apăr de voi. Ia uite. Bag un blunt, mă plec și mă spartă. Bag un zeni și mă rupe la ficată. Fuck my life will peep as the king of Parisian is the king. Aș vrea niște clipe să mai petrecem împreună de atât de dor. Bag un blunt, mă plec și mă spartă. Bag un zeni și mă rupe la ficată. Steady calling my phone. I done told you before that it's over. Leave me alone. No, I'm telling you to see me go. Steady calling my phone. I told you before it's over. Leave me alone. No, sir, see me go. Cause I'll see me strong. Bag un blunt, mă plec și mă spartă. Bag un zeni și mă rupe la ficată. Eram o regină într-un sal liniștit. Dintr-o dată princesă am devenit. Mi-e teamă că să fac ceva greșit. Am multe de învățat. Stau la castel, familia mea s-a mărit. Merg la școală undeva să nu vin. O nouă viață mă așteaptă fiecare zi. Să că sunt și eu, Sofia întâi. Totul e minunat. Bag un blunt, mă plec și mă spartă. Bag un zeni și mă rupe la ficată. Ce părere ai despre violență? Eu am o părere foarte proastă despre violență pentru că violența nu ajută la nimic, mai ales la noi în cartier nu este... Băi, trebuie să mă filmezi! Robi ăla tocilar. Da, Robi, da! Să mor tu. Ia, mai fă o dată. Sura una Adrian și să mă face primul meu Q&A. Traveli de capa. Bloopers. Ce-i mă asta limbul pe mă și crețul Robert? Să moară familia mea de nu merge așa. Știi, Mădălina. Dar de ce faci poze așa? Ne trebuie cumpărat. Ăla mă. Băi, băga mea, scădă telefonul, băi! Este puțin mai tare. Uite-l pe mă că apare batic cum trebuie, eu dădeam și în pula ta. Da, Revelionul. Bloopers. Asta, da? Și? Mă răzbun. Mă răzbun. Bag un blunt,